Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod de 2013. Data trecută a fost 1-1, un egal din cauza lui David, care chiar m-a enervat ieri, a făcut ceva crize. În fine, iar când l-am văzut la școală și atunci a făcea crize. Dar în fine. Ok. Va fi un episod fără el, chiar pentru un timp nu va mai filma cu mine pentru că motivul este satanic, așa cum să vă zic eu, și este cam prost și de asta da. Vom mai merge cu Stuttgart. Aș vrea să joc două meciuri, dar nu cred că ar fi mare problemă. Ok. Să începem meciul cu Stuttgart. Poate vom juca două meciuri. Chiar ar vrea să jucăm două meciuri, de ce nu? Nu mă înțelegem, așa că băgăm așa echipa. Echipa, da? Corner, pac, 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 pac. Saha va ieși. Îi dăm o șansă lui Fletcher. Ce care viteză e și pe aici are Fletcher. 7-7, da, da. Overall, da. Wisted. Hai că încercăm mari schimbări. Încercăm să-i băgăm pe de Wisted în locul lui Minolet. Red Egan. Ia să-l băgăm pe Egan aici. Carlos Kellar. Bursley. În locul lui Bursley. Bla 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 Bugan și Johnson este deja în locul lui Colbert. Hai lăsăm echipa asta, Heather Muller va fi capitanul. Să începem un nou meci. Ok. M-am spus în episodul trecut că o să fac exact cu Minecraft Premium. Însă m-am gândit ca să nu fac în acest episod cu FIFA, voi face un episod special pentru asta. M-am spus, asta voi face, deci m-am mai gândit. Când voi avea măcar 5 abonați, deci chestia să voi face. Deci dacă am 2-3 abonați, atunci voi face chestia asta. Dacă nu, asta e, îmi pare rău, băieți. Dacă nu vă abonați la mine, ce să vă fac? Deci, cu sunt contul Minecraft Premium, cum ce m-am fost folosit, să știți, mai parte dintre ele, doar una sau două, am vreo 100 așa, nu merg pe MKSG sau celălalt se vede mai important de cu premium, să majoritatea merg. Așa că puteți să încercați oricare dintre ele. Puteți să vă jucați la greu. Ia contul premium al meu, cumpărat de mine, făcut așa. Este făcut de fapt de mine. Ia de să le găsiți să faci unul singur. Ia de pe cei de la Stuttgart. Este o echipă puternică din Germania, parcă, da. O forță din Germania. Chiar dacă nu se mai luptă acum. A fost când a fost cândva. Iată pe Campbell, pasă pentru un Cattermole. Cattermole, o pasă bună! Ocazie mare pentru Sunderland, avem o ocazie incredibilă. Am început bine partida în atac. Haideți, băieți, că putem să facem minune în această partidă. Vinge la Harnik, chiar că e Harnik în teren. Bravo, bravo! Nu-i da mingea, băi! Așa, Cattermole. Deci, capitan. Avem un McLean care leargă incredibil. McLean! McLean! Poate pentru Vugan! Vugan! Centrale! Putea fi foarte periculoasă acea fază! Amă, ce peluare aia! Jurii mai fac și jucătorii săi mei! Kuzmanovic, hai fratele, vreau o victorie potriva lui Stuttgart. Stuttgart, după ce am făcut un om, chiar vreau o victorie. O pasă bună, bună pasă pentru Campbell! Campbell, nu, nu mai ajunge. A fost foul, frate, l-a ținut în timp ce alerga. Sisignio, am uitat să vă zic. Sisignio l-am vândut pe 20 de milioane de euro. Nu, pe milioane 500. Cam 20 de milioane de euro am câștigat pentru echipă. Vreau să fac transferuri importante, jucători mari. Sincer să fiu eu, dar voi rămâne imediat. Fata să ținem în continuare periculoasă. Am dat puțin în bază, m-am avut puțin de treabă, dar nu-i nimic. Iată-l pe Vugan, hai Vugan, bravo, de la Resen. Hai Vugan, bravo, bravo Vugan. Vugan, nu pierde mingea că te snopesc acolo, Vugan. Hai Fletcher, băi, ce nebunie, frate, pe teren. Cred că îți lupte crâncene, fraților. Lupte crâncene pe teren. Hai mă. Hai mă pe contraatac și voi, nu dați pasele de v-ați violate. Da. Stai pe Egan, Egan, sper să-mi demonstrez că merit locurile titulare, ți-am dat o șansă. Egan, dar ce faci?
Egan, ce faci? Egan! Egan a greșit, acum nu a putut să ia mingea, însă asta e. Bine că nu ne dă gol. Wisewood va degaja. Sper că are reflexe și portalul ăsta. Așa sper. Să vedem dacă îl vom ține pe minunul. Vreau să fac și un fel de portal, nu știu. Chiar ar avea un pantilimon, ceva. Nu știu, ceva. Vreau un jucător român neapărat. Cred că pasă, am încercat și acolo ceva, dar nu mi-a ieșit. Asta e! Hai, fraților! Ia mingea! Bravo! Și... bravo! Și haide să plecăm pe punctul de atac, băieți! De pe Fletcher! Fletcher nu poate să treacă, să obține faultul! Avem lovitură... bă, serios? Lovitură liberă pentru Stuttgart, dar cum mai, bă, frate? Ce că dau pas acolo, iarăși prea lungă. Da. Bine, asta e. Bă, acest episod va apărea cel de premium. Cel de premium. Iar după cel de Minecraft premium va apărea... nu știu, chiar nu știu să aleg... va apărea Minecraft, probabil. Minecraft Faction, am vrut să spun. Chiar aș vrea Faction. Se pare chiar tare să duc Faction. Chiar îmi place. Aș juca cu David. Ce ziceți de eu versus David? Facem o serie de asta, eu versus David, în locul în 2 sau așa ceva. Hai, fraților, nu! Bine, bine, așa. Hai, putem lega pe comandă, hai, McLean. McLean, știu că ai viteză. Hai, McLean, nu pierde, să nu pierzi, McLean, dacă nu te rup, nu toată familia. Hai, McLean. McLean. Foarte bine, McLean, i-a blocat șutul. Aleleu, băi, dar ce dai? Pierde bigea, băi. Tot avem de Stuttgart, Harnik, chiar lui Harnik în teren. Sa, hai, de asta mi-e fix, hai, mi-a dat un gol când am avut o care cu Real Madrid. Nu m-a vreun an. Mi-a dat gol în mitul 90. Nu! Bravo, Wisewood! Portarul ăsta este incredibil! Bravo, Wisewood! Ce portar avem, prieteni? Ce portar? Nu lăsați! Iarăși, Wisewood face minuni în poartă! Faza continuă periculoasă. Iată pe McLean, putem să ducem pe McLean. McLean, iată pe McLean. McLean. Așa, mă, iată pe McLean. McLean, cred că putem recupera acolo. Harnik. Iată pe Harnik. Putem recupera din nou. Avem, putem juca pe contraatac. Avem ocazie bună. Se termină prima repriză. Termină prima repriză, 0-0. Deci, schimbări dacă putem face, vreau să mai schimbăm jucători. Nu, dacă te-au obosit, frate Campbell. Mamă, Fletcher, de ce e accidentat? De cât să riesc, mai bine bag pe Saha. Saha, hai. Hai, Saha. Intră Saha în locul lui Fletcher, pentru că Fletcher s-a accidentat deja din prima repriză, asta e. Ce să-i fac acum? N-am ce să-ți fac, Fletcher, asta e viața. Puteai și fotbalul, nu am ce să fac. Hai, Catarol, capitanul nostru, Larsen. Hai, Larsen! Larsen! Avem ocazie mare! Și gol! Este 1-0! Golul lui Campbell în 2. A respins portalul, dar m-a dat incredibil de asta că Campbell este cel geniu și a dat și el gol în viața lui. 1-0 în 48, 48, 48. Mamă că putem, bravo băieți, deci chiar sunt mândri de voi. Suntem mândri de voi! Vreau victorie împotriva lui Șoră, dacă vă mai dau un gol, va fi clar meciul al nostru, însă nu trebuie să mai primim un gol de la Stuttgart. Am zis că nu trebuie să mai primim! What the fuck? Kuzmanovic. Hai, 1-1. Nu avem aceeași soate ca meciul trecut. Mamă. În fine, hai, fraților. Nașpa, 1-1, iarăși. Suntem egalați ca în primul meci. Asta e. N-am nevoie acum chiar de călcăi, dar în fine.
Saha. Pa, să văd Saha. Haide, băi. Haide, capul meu, băi. Se duce mingea bine la un japonez Okazaki, băi, dar ce faceți? Ce fac jucătorii mei? Intră, frate, pe ăla. Dar ce-au mă jucătorii mei? Ce aveți? Hai, Vugan. Băi, Vugan, băi, Vugan, bă. Eu apăs în Vugan și ăla dă tot câș. McLean, iasă-l pe McLean. McLean, McLean. Singur, poate centrează McLean. Avem o cate mare, Saha. Băi, Saha. Băi, Saha, ce pana mea face acolo? Saha, de ce? De ce? De ce, Saha, zi-mi și mie, de ce? Zi motivul, de ce, Saha, zi de ce? De ce, Saha, de ce? De ce? De ce? Dă unul. E capul meu și de nimic. Băi, Saha, numai din cauza ta, bă. Băi, Saha, bă. Te-am schimbat cu Campbell degeaba. Cu Fletcher, pardon. Fletcher făcea orice pentru echipă. Saha, tu te duci ca prost, dai pasa aia violată ta. Saha, ești tare prost. Băi, Saha. Toru. Hai, Catermol. Catermol. Hai, Saha, așa. McLean, băi, dar e foul. E foul. Foul, arbitru prost. Arbitru tumoristic. Tumoristic, tumoristic, tumoristic. Hai, McLean! McLean! Pentru Egan! Egan! N-are vitez să poate să se ducă acolo! Băi, Egan, băi, adă-i! Bravo, bravo! Mingea la McLean! Shoot! What the fuck? Vreau să văd faza odată! Cum mai pana mea o scosă? Yeah! Mama! It's shoot-ul! What the fuck? What the fuck, man? Dar cum? Cum? Salvez, să te salvez. Păi, dar cum? Lăsa-mi ea. Cum a scos, mă? Sunt așa de nervos, frate. Cum a scos, mă? Așa, din nou. Scoate cu capul. Ia, ce la plonjează și se cade mie, depinde. Shoot-ul. Oameni, fii atent. Vedeți, vedeți? Hai de capul meu. What the fuck? Ăla-i jucătorul Spider-Man. Cine e ăla? Ăla-i zici că e Spider-Man. Jucătorul de Spider-Man. Iată pe McLean. Hai, McLean. Hai, McLean. McLean, avem ocazie, mi s-a încercat să spectacolul cu acest McLean. Nu ne-a ieșit. Corner, hai Larson, dă o centrare bună, fă-mă fericit Larson. Hai Larson! Facem niște schimbări, fraților. Saha, te dau afară când să... McLean a regat mult, hai. Callback. Și cam atât. Momentan, avem deja două schimbări. Băi. N-au jucat rău deloc, McLean, dar asta e. Trebuie măcar să-i galam bine. Astea sunt meciuri amicale, deci de asta, deci e mare lucru. Sunt meciuri amicale, într-adevăr, dar când va începe campionatul, sper. Nici putem să ne clasăm în locurile 1 și 4. Dacă jucăm mereu așa. Hai, Campbell. Cât aleargă să-ta până mă pierde. Tumoristicul de Campbell. Hai, fraților, intrați! Dur, tare, bine, m-au luat mingea să nu dea faul, dar vite prost! Hai, mă! Bun jucător ăștia de la spitul ăla, era sigur că va fi o provocare. Hai, Egan! Hai, Colbea! Băi, dar...
Bă, Colbe care deja e tot poate ajunge la mine, di David, ce nume? Di David, cel mai schelat lume din lume, di David. Di David, cel mai schelat lume, asta e. Hai, frate, măcar gol egal, minutul 83 sau nu știu cât mai bai. Minutul. Hai, call back. Hai, Egan. Hai, Egan. De la call back. Saha. Saka, zice, s-a zis. Saka, nu zice Saha. Hai, fraților. Bună asta! Hai, Campbell! Campbell, ce faci? Înțeleg că e meci amical, la fraților. Măcar să fie așa de moral. Un gol, hai acum. Avem o ocazie bună! Și să fac! Saha! 2-2, fraților! Ce fază! Ce fază! Centrare cu capul! Gol cu capul, fraților! Ce fază! Cât de epic! Saha a greșit, se cerea pe la greșeala. Este 2-2, chiar nu mă deranjează acest lucru. Măcar nu suntem un pic aici. Pe terenul celălalt de la Stuttgart. Bravo! Oricum, bravo, bravo, beți! Nu mai dau un gol studio, asta e efectivul. Stai la meciul 2 la 2. 2 la 2, un meci frumos, zic eu, a fost. Fost un meci foarte frumos. Na? 2 la 2, iarăși reușeam. Marcăm minutul 90, fraților. Saha, ai și jucat, poți să jucă bine. Campbell este un meciul lui, dar în fine. Da. Nu te va fi nici un meci amical, friendly. Player in jury, da, nu pasă. Mă, cred că e așa și pe nume. Fletcher. Out pentru 3 săptămâni. Bine. După acest meci vom juca cu Barcelona. Însă vreau să juc cu Barcelona și cu Arsenal după acest meci. Haideți să mai jucăm un meci cu Barcelona și să zic acum. Nu, ca... Lăsă-mă așa. Cam atât a fost cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like, subscribe și să vă abonați. Nu uitați de comentarii, să nu uitați chestii, că vă aici plus e mesaj sau ceva. Eu atâta pot, dacă vă subscribe, dacă dați subscribe, sunt foarte, foarte fericit. Iar până în data viitoare, vă urez tuturor. Bine că nu era David aici, în acest moment. Bine. Vă urez tuturor o dimineață bună, o zi bună, o seară bună, însă nu mai mult decât sa. Lot! Și video cu Minecraft în episodul următor.